În această izolare am tot făcut lucruri care tare mult s-au potrivit cu ceva de ronțăit. Filme, board games, stat pe chat, au mers cu ceva gustat. Moghi, prietenii mei, au ideile la ei. Fiind în perioada în care fac o mare aniversare, 20 de ani fericiți în care au fost ronțăiți, au premii spectaculoase pentru clipele frumoase petrecute împreună cu o pungă din asta în mână. Când privești un film acasă, un popcorn bun nu se lasă din mână pe canapea. Sincer, nici eu n-aș putea. Când te joci de nu se poate un board game de societate, sigur ai mutări mai bune dacă joci mâncând alune. Sau când privești un meci tare și ai berea în pahare, parcă nu ești în tendințe dacă nu guști și semințe. Dacă un LED LG tu vrei sau un P30 Huawei sau alte premii nebune, e simplu de tot, pe bune. Poți acum să te înscrii pe linkul ce-l vei găsi în descrierea de sus. Atât am avut de spus. Să nu uitați să zâmbiți și normal să ronțăiți. Baftă!